Salutare, dragii mei, și bine v-am regăsit la Tarotscop. Dragii mei din Zodia Rac, cu ascendent Venus, lună, nodul nord în această zodie. Haideți să vedem cum este posibil să fie și pentru voi luna decembrie 2023. Sărbători magice, cu bucurie în suflet și în jurul vostru, și salutări și de la asistentul meu, George, dacă nu l-ați cunoscut, n-ați avut cum să-l cunoașteți până acum, că el a apărut la Zodia Gemeni. Bun, haideți să vedem care e titlul emisiunii, să zicem așa, pentru luna decembrie, dragii mei răcușori, și să vedem care sunt, mesajele, două le lăsăm din partea spiritului. Să vedem despre ce este vorba, ok. Spiritul zice în felul următor: solitude, singurătatea, poate unii dintre voi sunteți singuri de ceva vreme, asta este o perioadă prin care trebuie să treceți. Și zice în felul următor: în singurătate, atunci când stai tu cu tine, se așează pacea în sufletul tău. Și mai avem, iacătă, și drumuri sau oportunități de a merge undeva sau de a schimba direcția, și spiritul îți spune că ești ajutat, suportul din partea spiritului și din partea celor din jurul tău este acolo când ai nevoie. Bun, se schimbă niște direcții, poate iese răcușorii mei din solitudine. Hai să vedem mai departe pe calea astrelor. Ia să vedem despre ce este vorba. Poate să fie o lună de transformare profundă. Nu prea multe au căzut și nu luăm atâtea. E o grabă de a ieși din solitudine, spune spiritul pentru unii dintre voi. Ok, transformare, casa a opta, casa morții și a transformării, o vedem aici, așa cum am spus, și The World Explorer, săgetătorul. Acum, nu știu dacă veți avea de-a face cu cineva în săgetător sau, mă rog, cineva în săgetător să joace un rol important în viața voastră în luna decembrie, dar vedem dorința aceasta, așa cum am spus, și graba în cazul unora dintre voi de a ieși din starea aceea de solitudine și a merge să explorezi lumea, să faci ceva nou, te-ai săturat să stai acolo. Bun, mergi, că nu te oprește nimeni. Hai să vedem și de aici. Dragii mei răcușorii, ce avem? Un Mercur în Scorpion, extremismul. Acum, dragii mei, eu nu știu ce conștientizări ați avut voi acolo în solitudine, dar vedem că fie unii dintre voi aveți tendința de a duce lucrurile la extrem, nu știu dacă o dați și în dramă pe aici, pe acolo, sau poate, nu știu, să vă impuneți părerile, ideile asupra celor din jur, ceea ce nu este tocmai regulă, tocmai ok, este o formă de manipulare, vedem aici, sau poate aveți de-a face cu astfel de persoane și atunci este nevoie ca acest lucru să se schimbe. Și egoul, îl vedem aici, egoul și extremismul. Dacă aveți de-a face cu astfel de persoane, știți foarte bine care este sfatul nostru. Dacă sunteți voi cei care trăiți în ego, da, pentru cocoșul ăla, și vă mai și impuneți asupra celorlalți cu: dacă nu zici ca mine și nu faci ca mine, te vede mama lui, proces verbal, atunci din nou este ceva de schimbat. Atunci retrage-te și vezi care e buba. Hai să vedem care sunt punctele importante. Ok, iacătă. Vedem poate petreceri, poate evenimente, că tot e lună de petreceri și tralalai în pe câmpii acolo în luna decembrie. S-ar putea să ieși tu de acolo din cochilie. Ieși din cochilie, dar ieși și dintr-o atitudine de genul acela dacă te-ai regăsit acolo. Îndeplinirea dorințelor o vedem aici cu lampa lui Aladdin. Ia să vedem că deja devine interesant. Oh, Doamne, trigăre, conflict, iai. Nu prea te înțelegi tu bine cu oamenii din jurul tău, spune spiritul. Ia vezi tu că s-ar putea la tine să fie problema și să îți apese butoanele oamenii din jurul tău și tu să preferi să stai singur. Ok, că acolo te simți tu în liniște. Păi ok, ești în liniște, că nu e nimeni care să te așa. Nu că ți-ar face oamenii lucrul ăsta intenționat, vezi de ce te irită pe tine lucrul acesta. Că dacă te irită, înseamnă că rezonează cu ceva din interiorul tău și atunci ai teme de casă. Bun. Forgiveness, apology. Acum nu știu dacă e bine să-și ceri tu scuze celor din jurul tău pentru un comportament de genul acesta sau cineva care s-a comportat așa cu tine. Ca să nu zici că dau vina mai pe tine, răcușorule, că am ceva cu tine. N-am nimic cu tine, Doamne fere. Sau cineva care s-a comportat așa cu tine și cu care ai fost în tot felul de disarmonii și de trigăre, vrea să își ceară scuze, da? Are nevoie de iertare și vrea să formeze ceva solid alături de tine. Hopa, interesant. Bun.
o întorsătură de situațiune aici. Hai să mergem mai departe și să vedem mesajele din partea doamnei Lună. Opa, expel powerful change. Așteaptă-te la o schimbare importantă. Surrender to the divine. Ia că te lasă-te pe brațele universului, lasă-te în voia, s-a purtat de ape, așa, de voia sorții, asta vroiam să spun, de două ori fază lună, de două ori fază lună, da, bine ați venit în lumea mea, de două ori fază lună, că e bine, de două ori lună plină, Jesus, da, asta este, cred că de la teraflux se trage. Bun, luna plină în rac, poate să fie vorba despre cine, în cazul unora dintre voi, cineva cu care ați fost într-o relație de lungă durată sau poate chiar căsnicie, pentru că vedem casa a patra, casa a familiei, dar poate să fie și un membru al familiei, da, care s-a comportat într-un anumit fel, realizează lucrurile acestea și vine să își ceară, hopa, să își ceară scuze. Work through your fears, uite, dar lucrează cu temerile și fricile tale, îți spune luna nouă în Scorpion. Pentru că s-ar putea să fie acolo niște bubițe, da, comunicare, iată-te și încredere. Fie că e vorba de tine și atunci trebuie să-ți găsești curajul de a spune ceea ce simți sau poate chiar să-și cer scuze, de ce nu, este o dovadă de maturitate sau cineva găsește curajul să facă lucrul acesta, să iasă din zona de teamă, de frică și să vină să comunice, mă rog, onest și cinstit ceea ce are de spus. Cu eclipsă în berbec vorbim despre poate schimbare când vine vorba despre colaborări cu cineva, poate schimbare în cercul de prieteni, schimbare de linie de start, îmi spune spiritul și foarte interesant. Pentru că, așa cum am spus, unii dintre voi veți vrea să faceți aceste schimbări, veți vrea poate să schimbați un anturaj sau un cerc de prieteni care nu este așa cum ar trebui să fie și nu aduce pace și liniște sufletului vostru, da. Luna în rac o vedem din nou, nevoia aceasta de apartenență. Există în fiecare dintre noi această nevoie de apartenență, dar asta nu înseamnă că trebuie să stai să-ți dea cineva pumn din cap. Nu trebuie să stai în niște situații unde, așa, doar pentru că, mă rog, ai tu nevoie să aparții unui grup și așa mai departe. Mulți dintre noi facem totuși lucrul acesta. Acolo este de lucrat. Bun, și vedem o răzgândire aici cu o eclipsă în Taur. Poate unii dintre voi vă veți răzgândi în privința unei persoane sau v-ați tot gândit și răzgândit dacă să schimbați sau nu ceva în viața voastră și vine momentul să luați o decizie finală, să vă ascultați sinele, să intrați voi în legătură cu voi, cu cine sunteți și ce vă doriți voi cu adevărat și să mergeți în acea direcție. Bun, haideți să vedem despre ce este vorba și ce ne zice și Sfântul Osho, iată-te vine cu cartea Soarelui. El vorbește despre reușită și victorie, dar vorbește și despre copilul interior. Ia uite-te puțin la copilul interior și vezi care este treaba cu el, că s-ar putea să trăiască relații de codependență sau, mă rog, să se tot bage în tot felul de relații de codependență. De ce? Că are impresia că nu este suficient de bun. Bun, vedem sărbătorile din nou, party, dă-ți voie să ieși acolo când vine vorba despre petreceri, dă-ți voie să socializezi mai mult, dar du-te acolo unde îți face plăcere, pentru că, uite, ești în zona aceasta de pusnic, de singuratic, ai stat, te tot retragi acolo, spunând că da, e mai bine. Păi, de repet, e mai bine că nu este niciun factor care să-ți gândere nu știu ce. Asta nu înseamnă că ești vindecat, că am mai avut discuții de genul ăsta, că vezi, dragă doamne, călugării de pe nu știu unde, că ei sunt pe zen, pace și prietenie. Serios, mă, în peșteră și eu sunt pe zen, pace și prietenie. Dar du-te acolo în societate unde sunt toate trigările pământului să vedem dacă mai ești tu pe zen. Bun, decizii, ia că te vedem aici, da, între a sta în peșteră sau a ieși acolo în societate și să te distrezi și tu ca omul. Fulgerul, turnul, răsturnările de situație pot apărea sau niște schimbări bruște, da, ia uite, nimic ieșit din comun. Ceva se întâmplă, că este o invitație, că este o propunere, îi va scoate pe unii dintre răcușori din zona aia de pusnic, de singur. Pentru că acolo, repet, nu există trigăre, dar nici nimic, e totul liniar, nu e nici sus, nici jos, e așa e când ești mort, da? Ceva de genul ăsta, dar nu trăiești. Iată, apare o schimbare de situație, opa, poate să fie o nouă pasiune, o nouă iubire, opa, apare și un împărat aici, da? Sau poate este atitudinea ta de rebel care se trezește în această lună, Doamne ajută, inshallah, să o motivi. Hai să vedem și...
QPROTECT ce ne spune, persoana oficială, nu știu dacă vei avea de-a face cu astfel de persoană, da, ia cătă și judecătoria. Hai să vedem ce anume ne mai zice și cartea bărbatului matur. Poate să fie cineva care stă și se gândește dacă poate să ia legătura cu tine sau nu, are ceva emoții în privința asta din ceea ce vedem, poate să fie cineva de la drum care se gândește să-ți facă subit așa o vizită. Ia să vedem. Ia că te și pe tine care stai în turnul tău acolo, nu ți-e bine deloc, dar mă rog, acolo nu te deranjează nimeni, dar apare această persoană, această energie nouă care poate da lucrurile cumva peste cap în lumea ta, te scoate de acolo de unde nu ți este bine, fără doar și poate, dar și tu trebuie să ieși din poziția aceea de victimă, pentru că nu-ți șade bine. Hai să vedem și Lenormand. Abundență, cât de frumos, au niște colaborări foarte frumoase, dacă este vorba de afaceri, de job, de carieră, ia că te și drumul lung, sau poate este o persoană care aduce, poate aduce abundența, dar și iubirea în viața ta. Da, e cineva care în momentul de față, parcă stele cântărește, se gândește cum să facă să vină către tine, că poate e cineva care te-a rănit în trecut și va trebui să-și ceară scuze și ego-ul, ce să vezi, nu prea îl lasă. Este o persoană cu, cum să zic eu, stabilă, statonică, poate chiar și provine dintr-o familie foarte veche, foarte interesant mesajul acesta, o persoană foarte bine înrădăcinată, posibil să fie zodie de pământ, dar nu este obligatoriu. Hai să vedem ce este cu această pierdere de, poate această persoană o fi pierdut ceva, da, iată și vine să, poate să vă și spună lucrul acesta, dar vine cu intenții de iubire. Ia să ne mai vedem, da, e o persoană care se uită după voi, vă examinează, nu știu, profilul, vă urmărește și așa mai departe și vedem că va lua legătura cu voi, dragii mei, răcușori. Hai să vedem, ce să vezi, cinciul de săbi, da? Mentalitatea de victimă o vedem aici, ceea ce va trebui să se încheie, va trebui să se transforme lucrul acesta și să intri tu în puterea ta cu împărăteasa. Mesajul și îndemnul este foarte clar din partea spiritului. Olelei, mamă, mamă, câți nervi aveți pe voi. Din nou, pusnicul, hermitul, despre el vorbim, solitudinea o vedem aici și cu patru ăsta de monede, zice foarte clar, ți-e teamă să dai drumul singurătății tale. Chiar dacă nu ți-e bine și te plângi că ești singur, ți-e frică să ieși de acolo, de teamă să nu fii rănit. Pofim și confirmarea, de-abia am terminat de zis. De teamă să nu fii rănit. Există foarte multe răni la nivel de suflet de care ar fi bine să iei... de care ar fi bine să te ocupi, că am vrut să zic altceva. Ok. Cu șaptele acestea de monede vorbim și despre răbdare, dar vorbim și despre asta în energia trecutului, a tot, te tot uita în acea energie a trecutului. În centrul citirii tare 9 de monede, cartea persoanei singure. Sunt foarte bine așa cum sunt. N-am nevoie de nimeni și de nimic. Nu e chiar așa. Tu poate te descurci foarte bine pe parte de carieră și așa mai departe. Nu contestă nimeni lucrul acesta, dar pe partea de suflet nu este chiar așa. Cu doiul de bâte vedem clar că va trebui să iei o hotărâre, să iei o decizie. Ia uite, dacă tu stai și suferi singur acolo în tăcere, nu spui nimănui, afișezi poate o mască care nu are nicio legătură cu realitatea. Deci decizia între a rămâne în această energie sau a începe ceva nou, poate alături de cineva, vedem cele două palme, cele două mâini care să des acolo o sămânță. Poate să fie cineva din trecut cu această carte a judecății. Da, o energie din trecut care se întoarce. Poate să fie, uite, și asul de cupe, da? O nouă iubire. Poate să fie un cineva din trecutul acestei vieți sau dintr-o altă existență, să ne înțelegem. Și vedem mesajele care vin către voi, da, și cu asul de săbi, vorbim despre mesaje și clarificarea unei situații în unele cazuri. Why is the hermit here from my consignia? Hai să vedem și lămuririle. Despre ce este vorba? Despre ce este vorba? Ok, unii dintre voi poate v-ați îndepărtat sau această persoană, acest rege de bâte s-a îndepărtat de voi.
Poate fi cineva în zodie de foc, cu ascendent Venus, lună, nodul nord în zodie de foc, cineva care poate regretă lucrul acesta sau voi încă vă mai uitați acolo în energia trecutului, că de-aia nu vă dați voie să vă deschideți la nivel de suflet. Și iată, poate fi cineva în berbec, da, îmi spune, nu e obligatoriu, clar, pentru toată lumea. Vedem că apar șansele de a începe ceva nou, de a face saltul acela în necunoscut. Te duci sau nu te duci? Este nevoie să te repui în echilibru, da, îți spune temperanța. Dacă vrei să iei lucrurile de la capăt cumva, dar să le iei de la capăt dintr-o poziție de echilibru, de vindecare, că dacă ai să te duci cu același bagaj emoțional, același rezultat va fi. Ok, și vedem un 6 de bâte, da, el vorbește și despre victorie și spune așa, dacă îți vei da șansa să faci lucrul acesta, da, nu vei da bir cu fugiții, dar vei avea și răbdarea necesară să plantezi sămânța, să ai grijă de ea și așa mai departe, vei ajunge la niște rezultate extraordinare, da, iată și cupajul acesta de bâte. Putem vorbi despre idei extraordinare pe care să le ai și să le pui în practică, poate în colaborare cu cineva. Mesaje poate de iubire și invitații la Morghebos din partea unei persoane din care cu răbdare și cu înțelegere poți ajunge la lucruri faine, pentru că este nevoie de o investiție. Vedem coptul acesta de monede și iată aici este decizia, investesc sau nu în acest parteneriat, investesc sau nu în această relație. Opa! Uite, dezamăgirea ta este pe 10-le acesta de cupe. Poate ți-ai dori foarte, foarte mult familie, că racul nou, ce să-și dorească racul decât familie, da? Poate ți-ai dori foarte mult lucrul acesta și ai fost extrem de dezamăgit. La fel de bine poate să fie această persoană, da, care vine cu astfel de propunere și tu să nu mai crezi în așa ceva sau, iacătă, mamă, de două ori nouă de săbi. Când vine vorba despre ideea de relație și de familie, ai niște definiții într-un mare fel și după aia te plângi că nu-ți iese. Hai să vedem. Da, o, Doamne, ce gândire vis-a-vis de cuplu și de familie. Acolo sunt niște programe care nu te ajută absolut deloc. Și iată, asta te face pe tine să stai, să jonglezi când într-o parte, când în alta. Eu nu zic că nu ai trecut prin niște chestii, Doamne fere, departe de mine gândul ăsta, dar lucrurile nu sunt totdeauna la fel, bar vor fi totdeauna la fel dacă nu schimb ceva în gândirea asta. Ia câtă roata norocului o vedem aici, ceva vrea să se schimbe și vrea să se schimbe înspre bine, poftim, da? Vorbim de vindecare cu cartea stelei, vorbim de soartă, vorbim de faptul că spiritul îți aduce ceea ce tu ți-ai dorit cu adevărat. Dar există șanse foarte mari ca tu să-i dai cu piciorul, pentru că frica este mai mare decât dorința pe care tu o ai. Da, și vine această persoană, ia că te întinde cupa sufletului, cupa iubirii, vine cu poate scuze, explicații și așa mai departe. Și tu stai și numeri banii acolo, că altceva nu ai de făcut, nu te grăbești sub nicio formă să dai un răspuns. Uite, tu stai în starea asta de apatie, de da, ok, și am mai auzit ca tine, hai, lasă-mă ura și la gară. Ok. Nu știu, eu tot aștept să vedem, da, vreo, ești foarte rănit, iată, de 9 de bute, cartea soldatului rănit, ești foarte rănit, sufletul tău e varză cu ciuperci. Și da, persoana asta vine cu gânduri foarte serioase din ceea ce vedem. Hai să vedem, poate fi cineva cu ori scorpion, ori cineva cu care a încheiat o situație. Hai să vedem și amorul ghebos, poate ne mai lămurește. Tell me about this situation, dear spirit. Da, cineva care vrea să vorbească, ia că-te de la suflet, de la suflet cu tine și tu ești total dezinteresat de ce spune persoana asta. Da, maca. Ceva de genul acesta, da, pentru că ești foarte, foarte dezamăgit. Poate să fie persoana care te-a dezamăgit, poate să fie o persoană nouă, da, și tu să privești această persoană prin prisma ceea ce ți s-a întâmplat anterior. Love yourself first. Da, atunci, în primul rând, trebuie să ajungi să te iubești pe tine, pentru că tu dai vina pe tine pentru ceea ce s-a întâmplat. Până n-ai să te iubești tu pe tine, nu prea ai cum să primești iubirea în viața ta. Ia că te dezvoi să te deschizi când vine vorba de flirt. Dă-ți voie să ieși mai mult acolo în lume. Nu să crezi când cineva flirtează cu tine că te ia la mișto și așa mai departe, că am mai auzit eu lucrurile astea. Let go of control issues. Dă drumul controlului, că tu-ți controlezi emoțiile, îți controlezi sentimentele, poftim. Vindecarea relațiilor de familie, despre asta vorbim. Hai să vedem și de aici ce ne spune amorul ghebos, dragii mei răcușori, așa că e pe temă de casă.
iată o conexiune la nivel mental, o conexiune psihică, să spunem așa, între voi și această persoană. Nu că nu înțelegeți și nu simțiți conexiunea, dar nu vă dați voie să recunoașteți lucrul acesta. Ok, și iată, cineva ascunde ceva în această conexiune și s-ar putea să ascundeți voi, nu că ascunde această persoană, îmi spune spiritul, ascundeți voi felul în care simțiți, vă arătați total dezinteresați, exact, și țineți persoana aceasta în zona de prietenie. Chiar dacă vouă vă ard călcâiele, să zicem așa, nu o să ziceți asta în ruptul capului, pentru că asta, ziceți voi, v-ar face să fiți vulnerabil și asta înseamnă slab, greșit, în fine. Ok, honest communication. Iată, este nevoie de o comunicare sinceră între voi și această persoană. Hai să vedem mai departe, să vedem și de aici ce mesaje vor să mai vină pentru voi, dragii mei răcușori. Interesantă citirea voastră. Da, este nevoie, iată, să te apuci să faci curățenie. În sufletul tău, în mintea ta, în primul rând, și schimbă programele alea, dă drumul trecutului, lasă trecutul să ardă, să mistuie. Dacă vrei să ai parte de noi începuturi, că dorința acolo este, iată-te, spiritul îți aduce comoara de pe insulă și iubire și bani și ce îți dorești, că tu ți le dorești, că ai toate țiglele pe casă, zic eu, da? Bine, mai fur puțin curent câteodată din cauza traumelor din trecut, dar uite ce-ți dorești, da? Acasă, sentimentul de acasă, de apartenență. Asta vine către tine și tu s-ar putea să dai cu piciorul de aiurea în tramvai pentru că m-am aprins, vedeți, m-am luat din călcâie. Pentru că ce să vezi, nu ai vindecat ce anume era de vindecat acolo. Poate este ceva nevoie de ceva mai multă odihnă sau poate chiar visezi sau vei visa această persoană sau această persoană visează la tine. Bun, hai să. Bun, mai este ceva timp, hai să vedem și de aici atunci. Ia să vedem. Da, așteaptă-te la soluționări miraculoase în această lună. Sunt chestii la care nici măcar nu te aștepți să se întâmple. Uite, transformare, o transformare extraordinară apare aici. Dacă îi dai voie să se întâmple, mamă, mamă, fii atent tu aici, cât de clar le zice, da? Curajul de a merge către aceste noi începuturi. Cât de fain, cât de frumos. Șanse extraordinare să ajungi la ceea ce ți-ai dorit cu adevărat. Îți dai voie sau nu? Uite, solitudinea, zona ta de confort, curajul să ieși din această solitudine, atât își cere spiritul. Hai să. Unde sunt? Uite aici. Hai să vedem și de aici niște sfaturi pentru voi, dragii mei răcușori. Set your goals. Ia că te setează acolo niște. Puneți niște obiective, niște planuri, dar preia controlul vieții tale, că vorbim despre leadership. Nu-i mai lăsa pe alții să-ți controleze viața sau nu mai lăsa fricile să-ți controleze viața. Learn to let go. Învață să dai drumul. Doamne, cât de frumos! Învață să dai drumul, reia controlul vieții tale și vei trăi viața pe care ți-o dorești cu adevărat. Express your sensuality. Exprimă senzualitatea. Că ești o zodie super senzuală, că ești o zodie de apă, să ne înțelegem, dar așa stai, ca un arici. Bun, hai să vedem și bilețele din cea unică mititică de prăjitorică. Să vedem ce avem noi aici pentru dragii mei răcușori pentru luna decembrie. Ce avem aproape? Iată-te, cineva vine aproape de tine sau poate chiar este aproape de tine și tu ții persoana aia în friendzone, cine știe. Ochi, nu știu, poate este ceva deosebit la ochii acestei persoane sau vă înțelegeți din priviri, mi se zice, pentru că e o legătură psihică acolo extraordinară. Șanse slabe, păi, da, șanse slabe, asta zici tu, că tu nu ai încredere în tine, că la aia trebuie să lucrezi, ai spiritul foarte clar și pozitiv, da, măi omule, fii mai pozitiv dacă vrei să atragi lucruri pozitive. Și hai să vedem și din prietenul meu, Minionul, care sunt zdrângănelele, trâncănelele. Pentru dragii mei răcușori, pentru luna decembrie, wow, ia că trandafirul, cât de frumos vorbește despre pasiune și romantism, sau poate cineva vine cu un trandafir la tine, cine știe. Și uite cheia, cea mai frumoasă cheie pe care o am eu aici,
Cheia asta vorbește despre destin și vorbește despre a deschide, da, ceva nou, un drum nou. Și vedem și floarea de colț, care vorbește despre unicitatea ta. Ești unic și ești superb exact așa cum ești și bucură-te că, nu ești, că ești unic și nu ești o copie, zice spiritul. Și iată și simbolul păcii, da, fii pe pace, măi omule, fă pace în primul rând cu tine. Că dacă tu nu faci pace cu tine, tu n-ai cum să trăiești cu, în pace și armonie cu nimeni și nimic din jurul tău. Dragii mei răcușori, acestea sunt mesajele care au vrut să vină pentru voi pentru luna decembrie 2023. Dacă v-au plăcut mesajele, dacă au ajuns acolo unde trebuiau să ajungă, nu uitați butonul de apreciere și distribuire acestui videoclip. Așa, bineînțeles, comenturile voastre în secțiunea de coment și până data viitoare. Știți foarte bine că eu vă pup și vă iubesc!